Situația dezastruoasă în care se află România actuală se datorează celor care au preluat conducerea țării după 1989. Cei care conduc destinele României după 1989 sunt trădători de țară. După asasinarea ceaușiștilor, România a intrat în stare de ocupație nedeclarată și plătește tribut. România ar fi ajuns cea mai bogată țară din lume și locuitorii ei mai prosperi decât arabii, de aceea marile puteri l-au înlăturat pe Ceaușescu. Din cauza femeiului, mare parte din producția agricolă și industrială a țării a trebuit să ia calea exportului, creând deja cunoscutele cozi la produsele alimentare. Numai că Nicolae Ceaușescu a luat femeiul prin surprindere, hotărând după 1985 să facă plata tuturor datoriilor externe înainte de termen, România neintrând în capcana tranzacțiilor bursiere întinse de femei și a vânzărilor pe bursele internaționale ale unor active ale statului român. Agentul termic a fost raționalizat și benzina a fost distribuită pe cartelă. Așa se face că, începând din 1987, într-o țară aflată sub un blocaj financiar extern, s-a dezlănțuit o campanie intensă de diabolizare a lui Ceaușescu prin intermediul presei occidentale. Posturile de radio Europa Liberă și Vocea Americii au lăsat în premieră zvonul că Gorbaciov stabilise un înlocuitor al lui Ceaușescu, care ar fi fost nimeni altul decât Ion Iliescu. Propaganda și planul Est-Vest, Rusia-Occident, pentru debarcarea lui Ceaușescu se puseseră deja în mișcare. În martie 1989, însă, Ceaușescu reușise să ramburseze integral datoriile cu sacrificiile mari din partea populației. În plus, România mai avea în băncile sale un plus de 3,7 miliarde de dolari și creanțe de 7-8 miliarde de dolari. La această sumă s-ar fi adăugat și exporturile României din 1989, care au fost de 6 miliarde de dolari. Arhivele oficiale, coafate în cei 24 de ani scurși de la Revoluție, nu mai pot justifica azi decât existența a 2 miliarde de dolari. De ce s-au volatilizat acești bani? Cine a făcut-o? Dacă România avea și după 1989, în serviciile de informații și în parchete, vreun român patriot, am fi aflat până acum. Există indicii că în noaptea de 14-15 decembrie 1989, de la flotila prezidențială de la Otopeni, ar fi decolat un avion care a executat un transport special cu destinația Iran și că avionul ar fi avut la bord lingouri de aur cântărind 24 de tone. Într-adevăr, avionul figurează în fișele de evidență aeriană că s-a întors gol din Iran pe 4 ianuarie 1990. Dacă lucrurile sunt reale și explicația poate fi extrem de simplă. Ceaușescu descoperise încă din 1987 că România avea în propria ogradă toate comorile care îi permiteau să nu mai depindă vreodată de FMI și mai mult de atât, i-ar fi făcut concurența acestui organism, un prim pas fiind acela de a se asocia cu China, Iranul și Libia într-o bancă care să acorde împrumuturi cu dobânzi mici destinate țărilor în curs de dezvoltare. Banca în cauză se numea BRC, Banca Română de Comerț Exterior, prin intermediul căreia întreprinderile de comerț exterior ale României derulaseră operațiunile de aport valutar special, de pe urma cărora a fost rambursată datoria externă a țării noastre. FMI își permitea să acorde și de câteva decenii împrumuturi, condiționate de ingerințele brutale în economia țărilor creditate, datorită rezervei de 2,996 tone de aur, de care dispunea. Hărțile cu zăcămintele minerale începuseră să fie introduse pe calculator în România, la sediul întreprinderii de prospecțiuni și foraje geofizică din anul 1971 se extraseseră până în 1987 circa 2070 de tone de aur și că România mai avea 6000 de tone de aur, adică de 3 ori cât se exploatase până atunci și care în 2013 a ajuns să valoreze 250 de miliarde de euro. Numai că pe lângă aur, Ceaușescu știa că în aceleași zăcăminte se află argint și metale rare, extrem de valoroase precum arseniu, galiu, germaniu, titan, vanadium, wolfram, etc. Și conta mult pe acestea, întrucât ele sunt evaluate azi la 6000 de miliarde de euro. În acei ani, aplicațiile de larg consum ale tehnologiei utilizate de americani și sovietici la programele lor cosmice Apollo și Soyuz abia începeau să apară pe piață. Videoplayerele, recorderele, camerele de filmare video, calculatoarele și telefonia mobilă au la bază microprocesoarele la fabricația cărora materia primă sunt metalele rare aflate din abudență, alături de aur din zăcămintele din munții Apuseni, minele Roșia Montană, Bacium și Brad. După 1990 au apărut o mulțime de producători europeni de telefonie mobilă, precum Nokia, care au fost nevoiți să importe acele metale rare din Africa Centrală și Australia, deși România era mai aproape. Boomul producției la nivel mondial de calculatoare și telefoane mobile s-a produs după 1990, când în România avusese deja loc scurt-circuitul din decembrie 1989. Chiar și așa, Ceaușescu prevăzuse această dezvoltare și construise împreună cu concernul american
Texas Instruments, o întreagă platformă industrială dedicată electronicii, numită IPRS Băneasa, lăsând o moștenire românilor, care cu o minimă investiție ar fi permis României să producă și să dețină calculatoare, telefoane mobile, rețele proprii de internet și de telefonie. Numai că imediat după 1990, IPRS a fost dezmembrată cu bună știință pentru a fi transformată în investiție imobiliară. Să nu fi știut aceste lucruri generalul Silviu Predoiu, absolvent al Facultății de Geologie care a lucrat ca inginer geolog la Geomin în 1984, 1985 și la Întreprinderea de Metale Rare din București între anii 1985 și 1990, să nu fi știut aceste lucruri președintele geolog Emil Constantinescu, cel care a avut revelația nerentabilității mineritului în România, închizând jumătate din exploatările miniere, să nu-i fi spus măcar șeful cancelariei sale prezidențiale Dorin Marin și el geolog de meserie, să nu fi știut nici măcar premierii Teodor Steolojan și Nicolae Văcăroiu, proveniți din Consiliul Planificării Economice de dinainte de 1989, pe baza estimărilor specialiștilor săi, Ceaușescu și-a făcut un plan de extracție masivă până în anul 2040, astfel încât Banca pentru Investiții în țările în curs de dezvoltare să beneficieze de un flux neîntrerupt de finanțare acoperit în aur. Așadar, Ceaușescu intenționa ca în decurs de o jumătate de secol să extragă la greu aur și metale rare românești, care să-i asigure un fond anual de cel puțin 8 miliarde de dolari, pe care România să-l ruleze prin intermediul BRC, care avea ea însă și un capital de peste 10 miliarde de dolari, investindu-l în construcția de obiective economice și de infrastructură, în afara granițelor, cu proiecte concepute de arhitecții români, cu mâna de lucru constituită de muncitorii și inginerii români și cu utilaje și mașini proiectate și produse în România. Unde? În primul rând în China și în statele prietene acesteia din Asia de Sud-Est, în Iran și în statele musulmane aliate acestuia din Africa și Orientul apropiat și pe cont propriu în America de Sud, adică exact ceea ce a făcut China cu Victor Ponta și Traian Băsescu, care stau cu mâna întinsă la cerși pentru posibile investiții de 1 miliarde de euro. Trebuie să recunoaștem că acest plan, conceput de mintea nu prea școlită a lui Ceaușescu, un om neobișnuit de patriot pentru poporul lipsit de recunoștință, din mijlocul căreia s-a ridicat, era genial și poate fi numit testamentul lui Ceaușescu. Interesant ar fi să urmărim ce s-a întâmplat cu comoara respectivă după asasinarea lui Ceaușescu. Banca Română de Comerț Exterior, care după Revoluție și-a schimbat numele devenit Bancorex, a ajuns în faliment în 1999, după ce prin ea Ion Iliescu a miluit cu credite nerambursate sau ilegale zeci de mii de membri ai nomenclaturii postdecembriste provenită din falși dizidenți și chiar suspecți de terorismul practicat după lovitura de stat din 22 decembrie 1989. Sub privirea guvernatorului BNR, Bancorex a furnizat prin absorpție în Banca Comercială Română și la privatizarea din 2006 a BCR, guvernatorul BNR împreună cu premierul Tăricianu a obligat poporul român să plătească suma de 3,75 de miliarde de euro către Erste Bank din Austria pentru găurile negre avute de Bancorex, cum din privatizarea BCR România au încasat de la austrieci numai 2,25 miliarde de euro, ei mai au de plătit acestora încă 1,5 miliarde de euro. Dacă prin absurd la conducerea României ar fi nimerit din greșeală vreun om cât de cât patriot ca Ceaușescu și ar fi trăznit prin cap să aplice testamentul lui Ceaușescu, i-ar fi fost imposibil, căci îi lipsea una din rotițele mecanismului concepute de el, Banca Românească. Din septembrie 1990 până azi, numele celui care a ocupat postul de guvernator al Băncii Naționale a României a fost Muguri Sărescu, cel care a fost până în decembrie 1989 cercetător al Institutului de Economie Mondială, obținând titlul de doctor în economie, ca urmare a participării la cursuri organizate în America. În perioada ianuarie-septembrie 1990, Isărescu a funcționat ca reprezentant comercial al Ambasadei României la Washington. În anul 2002, bursa din Londra, cea mai mare bursă a aurului din lume, a decretat că producția combinatului Phoenix din Baia Mare, recunoscut pe plan mondial din 1970 ca producător garantat, nu se mai încadrează în standardele internaționale. Prin aceasta, România pierdea dreptul la utilizarea poansonului internațional BNR aplicat pe lingourile de aur. Poansonul imprima numărul de ordine, greutatea, concentrația, denumirea producătorului și sigla Băncii Naționale. România a fost astfel interzisă pe lista producătorilor și exportatorilor de aur, iar BNR avea cel mai potrivit pretext pentru a nu mai face niciodată depozite de lingouri din aurul românesc. Dar o întâmplare a făcut ca într-o conferință de presă a PRM să fie prezentat un document secret datat din 25 martie 2002, care demonstra că printr-o stranie coincidență din ordinul guvernatorului BNR, prin aeroportul Otopeni, s-au scos din țară 20 de tone de lingouri de aur cu destinația Germania.
În perioada 2002-2013, din dispoziția aceluiași Muguri Sărescu, 2/3 din rezerva de aur lăsate de Ceaușescu României, adică 61,2 tone, au ajuns să fie depozitate în bănci din afara granițelor, lipsind astfel România de a doua rotiță a mecanismului conceput de Ceaușescu. Pentru a desăvârși opera de blocare a accesului românilor la propriul aur și metale rare, la propunerea ministrului industriilor, Radu Berceanu, licența de exploatare a aurului și metalelor rare, numărul 47 din 1999, este acordată prin HG 458 din 1999, ale cărei prevederi sunt și astăzi secrete, companiei private străine Roșia Montana Gold Corporation, avându-l ca paravan pe Vasile Frank Timiș. De atunci, statul român nu a mai scos niciun gram de aur din propriile mine, în timp ce Agenția Națională pentru Resurse Minerale a acordat la încă 8 firme străine licențe de explorare și exploatare pentru aurul și metalele rare românești din Apuseni, fix pe zăcămintele din hărțile geologice realizate pe vremea lui Ceaușescu. Legea minelor a fost modificată astfel încât România să primească din partea companiilor străine care exploatează resursele sale subterane o redevență de doar 4% din tot ce se extrage, în timp ce în Africa de Sud redevența pentru aur este de 20%. Așadar, și ultima rotiță a mecanismului conceput de Ceaușescu pentru supraviețuirea României a fost deja vândută. Astăzi lucrurile stau total diferit, pentru că tinerii nici nu-și dau seama cât de colorată este lumea în care trăiesc. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să vă abonați la acest canal și să activați clopoțelul pentru a fi notificați data următoare când voi încărca următorul videoclip. Până atunci, vă salut!